Astăzi discutăm de problemele cu motoarele BMW. E plin internetul de imagini, de plângeri că nu se mai fac motoarele cum se făceau înainte. Noi spunem că dimpotrivă sunt mai bune și sunt extrem de bine gândite. Problema cea mai mare este că nu le asigurăm o mentenanță conform planului de mentenanță al companiei și creăm interpretări proprii. Adică fie nu schimbăm uleiul la timp, fie folosim un ulei care nu este recomandat pentru exploatare și cea mai tipică situație este utilizarea uleiului original, care este un ulei de conservare și rodaj, deci este recomandat a se utiliza numai în primii 15.000 de kilometri. Pentru că trebuie să pornim de la un adevăr foarte clar. Există diferențe între un motor nou și un motor care deja a parcurs 100.000 de kilometri. La motorul cu 100.000 de kilometri există o cotă de uzură, există depuneri în motor, există disfuncționalități cauzate de uzura prematură datorită utilizării unor produse de întreținere sau de exploatare de slabă calitate, cum e motorina, uleiul, neschimbarea antigelului la timp. Și atunci, gândiți-vă că uleiul original a fost dezvoltat pentru motoarele noi, să asigure rodajul în exploatare primii 15.000 de kilometri. Dacă veți lua manualul de utilizare al mașinii dumneavoastră, o să vedeți că vi se recomandă completarea cu acest ulei, după care, la primul schimb, vi se recomandă utilizarea unui ulei care să îndeplinească normele BMW Longline 04, BMW 17 și toate normele de acolo. Nuanța exact asta este. Ceea ce se întâmplă, problemele de uzură avansată a cuzineților, problemele cu distribuția, problemele de depuneri în galeriile de admisie sunt generate exact de utilizarea acestui ulei după cei 15.000 de kilometri în care el este recomandat. El a fost dezvoltat doar pentru perioada de rodaj și vă puteți închipui la un motor nou. Unele sunt cerințele, la un motor care deja are cotă de uzură și este exploatat, este nevoie cu totul și cu totul alt ulei. Noi vă spunem să utilizați un ulei de exploatare, dar nu orice ulei de exploatare. Dacă vreți să vedeți ce folosește BMW în clasa de top a mașinilor produse de ei, adică în clasa M, intrați pe internet, băgați BMW original, în primă fază o să vă arate uleiul original și aveți BMW M, Home of High Performer Cars. Dați pe el, vi se deschide pagina oficială BMW și aici aveți o lupă. Pe lupa asta intrați și scrieți simplu RAVNOL. Partenerii clasei BMW sunt numai producători de top și de excelență și cred că pe mulți dintre ei îi cunoașteți, ați auzit de ei. Evident că și Ravenol, vă spun aici, că e făcut numai în Germania, un ulei de mare clasă. Dacă vreți să mergeți să studiați și mai în detaliu, chiar și în România, la lansarea modelului BMW M4 GT4, vi se spune clar că la dezvoltarea noului BMW M4 GT4, BMW Motorsport a beneficiat de sponsorul unor parteneri puternici, cum este Ravenol. Acesta este produsul pe care dumneavoastră îl puteți folosi în exploatare și scăpați de marile probleme. Aveți aici două viscozități în funcție de starea motorului. La 15.000 de km trebuie să mergeți cu rep. După ce ajungeți la 100-150.000, puteți să treceți și pe rup pe 540. Sunt uleiuri dezvoltate în parteneriat cu BMW pe circuitul de la Hockenheim. Au normă și aprobare de la BMW. Deci nu orice ulei de racing vi se potrivește dumneavoastră. Dacă nu are aprobare de la constructorul dumneavoastră de la BMW, nu-l utilizați, pentru că îl utilizați din nou pe riscul dumneavoastră și pe banii dumneavoastră. Produsul respectiv este special dezvoltat, parteneriat cu BMW și special cu BMW. Dacă tot vă duceți la un serviciu și omul vrea să vă bage original, spune: domnule, aveți dreptul să vă impuneți, pentru că dumneavoastră ați dat banii pe mașina asta, n-am spus-o noi, aveți documentarea directă de la BMW. BMW vă spune că pe partea de lubrifiere și transmisia și cutia de viteze și diferențiale au fost dezvoltate cu produsele Ravenol, toate sunt în gauna noastră. Produsele le găsiți pe internet la partenerii Ravenol, în magazine, servisuri. Ravenol, fluidul vital al mașinii tale.